Sfinții nu pot fi confiscați. Sfinții nu pot fi privatizați. Da? S-a privatizat toată țara. De 30 de ani. Totul e devalizat. Numai biserica nu s-a privatizat. De aceea și deranjează. Sfinții lui Dumnezeu nu pot fi privatizați. Ei deranjează că nu produc. Nu sunt capitaliști. Nu produc capital. Dar produc bunătate, pace, binecuvântare, har, unitate, conștiință națională. Astea ne dăruiesc Sfinții. Ocrotire. Nu ne trebuie de la ei bani și capital. Nici nu vrea. Biserica nu poate privatiza Sfinții. Nici nu poate privatiza. Biserica adună. Iată, mănăstirea aceasta este patrimoniul poporului român. Nu e a călugărilor și a titorilor care au pornit mănăstirea. Tot patrimoniul sacru al Bisericii Ortodoxe Române e al poporului român. Singurul care nu poate fi privatizat. De aceea și deranjează. De aceea și atacată biserica. Nici nu va fi. E al poporului. Măcar atât să-i mai rămână poporului. Biserica, icoanele, mănăstirile, răstignirile și Sfinții. Dar acestea ne vor readuce înapoi ce am pierdut și ce a fost devalizat. Ni le vor reda înapoi. Că dacă oameni mari a spus la instalarea mea ca episcop, nu-i târziu. Dacă oameni mari, oameni puternici ai zilei, națiuni puternice, personalități mari, cu puteri sporite sau susținuți, națiuni susținute de alte națiuni mai puternice, nedreptățesc unele popoare mai slabe și mai puțin înzestrate din punct de vedere al capacității de a se apăra. Și dezmoștenesc și robesc și le iau ce le-a lăsat, ce le-a dăruit Dumnezeu și ce le-au lăsat strămoșii. În mod nedrept sau perfid. Vine Dumnezeu. Istoria e corectată de Dumnezeu. Dacă oamenii falsifică istoria și nedreptățesc persoane sau familii sau comunități sau neamuri, vine Dumnezeu și corectează istoria. N-a corectat Dumnezeu istoria? Nu ne-a unit la 1918 când totul era prăbușit și se părea că România dispare. N-a făcut Dumnezeu dreptate poporului român și ne-am trezit dintr-o dată într-un miracol, România mare? Nu? Întotdeauna Dumnezeu poate întoarce roata istoriei. Și noi, pentru aceasta trăim, pentru aceasta avem biserică, să stea de veche. Nu face revoluții biserica, nu face războaie, nici nu îndeamnă la războaie. Nu. Se roagă, tace, rabdă și așteaptă. Până Dumnezeu va auzi rugăciunile poporului și ale Sfinților Săi. Aceste vremuri le trăim, pentru aceea răbdăm, pentru aceea ne rugăm, pentru aceea avem încredere în Sfinți și în Dumnezeul nostru care este viu. Cine este Dumnezeu mare ca Dumnezeul nostru? Și mai spunem așa: Doamne, de n-am avea pe Sfinții Tăi rugători, cum am îndrăznit, Mântuitorule, a Te lăuda pe Tine. Deci îl lăudăm pe Hristos prin Sfinții Săi care ocrotesc poporul român. Sfânta Preacuvioasă Maica noastră Parascheva să ne ocrotească acum și în vecii vecilor.